Hei, mamaie! Mamaie, putem să-ți luăm un interviu? Aici, mamaie, uite încoace, aici, în spate. Da. Bună ziua! Bună. Poți să-ți iau un interviu? Ce? Dar ești acasă, ești singură. Nu, babatul meu e prin 4 căși pe aici. Dar și vioai ești, mamaie, câți ani ai? Am 73 de ani, mamaie. 70? Da. Așa mult? Da, am îmbătrânită și ce fac. Pensii, cât ai pensii, mamaie? Am 2 milioane pe lună. Și-ți ajungi banii de... Și ne-ai de o pungă de jaș, o și hliule, atâta. Da? Atât. Și cu restul banilor și faci? Ce să faci? Nimeni nu merge mă lumină pe aici. Și faci? Merge mă lumină pe aici, pe... Am lumină plătit, m-am cam... Dar bărbatul matale mai trăiește? Trăiesc, mai cotiți, măi! Ce fac, mașică? Că te încheli, te fut. Tataie, vine să-ți iau un interviu. Zi, fiule. Bună ziua! Bună ziua! Ai noroc! Noroc! Cum te cheamă, tataie? Neculai! Și mai cum? Neculai Vasile! Tati, da ce faci acolo? Îți vine a... Nu mai băi, ce fac, mașică? Mă, tataie, lasă-mă pe el. Zi, zi, fiule! S-o dau cu bățul în cap, nene. Știi să te iei din... Tataie, acum rămâne vorba între noi. Zi? Îți mai merge treaba? Da. Mai merge, cât toți e, nene, acum? Câți ani ai? Am 89. 89 și mai funcționează treaba? Da? E cu pastile? Cu Viagra. Ce arnic e nevasta matale? E harnică cu pribire. Tanti, vine mai aproape să-ți iau. Acum rămâne... Dar știți pării așa, tanti? Nu, mă dor ochii de la lumina aceea. Da? Da. Trec că te dăm la ProTV-ul. Pui un potoveu, unde? Da. Tanti, Da. acum serios, îți mai vine câteodată să faci treabă. Lucini, măi! Mai boule, măi! Vorbești frumos, tanti. Dar și vorbești așa... Dar și harnică ești. Dar eu fac treabă, na. Mai faci cum îi faci? Duci până casă. Duci măturată eu prin casă. Duci dați mâncare la porc. Hai, Nicoaba. Neni, tanti, ne-a arătat și ne-o leacă cum e în casa matale. Da, cum să nu vine ce faci? Te aici că mă duc eu să te chedusa. Hai, Tanti, stai să te ajut. Poți? Poți să mergi? Ei, ce ca jos! haide să te aduc eu, farmarie. Ajută-o! Tanti, să nu mă închedic și eu. Am scăpat microfonul în jos. Hai, veniți încoace, veniți. Dar nu se vede bine. Unde? Aici la mine. Bec, n-ai bec? Avem un bec aici. Un bec, am bec, un bec. Veni încoace. Da? Poți să stau jos, tanti? Stați, luați locuri acolo pe pat. Luați locuri picioase acolo. Luați locuri. Stau jos. Hai să vorbim. Stai jos aici pe pat, vă iau interviu. Pot să stau și eu, băieți, acolo jos? Eu am venit. Stați aplicați. Eu am venit să vă iau un interviu, vă dau la ProTV. Da, vă mai stați, mai poți, nene, să o mai ții în brațe la anii ăștia. Mai put, Da, ai zis că... Put, mai bate chiar foc. Asara, acum, serios. Asta nu se pune, asta tăiem la montaj. Ați făcut sex asară? A făcut sex? A făcut noi, băi. Cât ați făcut sex? Nu, știu că eu am pe patică acolo, făceam treabă eu. Făceai treabă când dorneai? Da. Hai, tanti. Da, v-am mai întrebat odată câți ani aveți. Da. Acum, serios, pensii aveți? Avem pensii. Avem o grămadă de pensii, avem. Da. Amândoi împreună avem
1.800.000. Și vă ajunge banii de medicamente. Da, ce slomul e, slomul, Pâine, mai luăm câte o pâine pe acolo. Medicamente și medicamente luați. Viagra, Moșule, la este, te arunci matale, dai atâția bani pe ele. Dar la acel Da, foc, că seara când se pune în pace și o dracu, nu mai văd, nu mai caut, nu mai dau cum n-ar nica pe acolo. Nic, nu mai are. Cum îi dau pastila de capul el, se ridică capul. Se ridică capul. Da. Stai că nu te auzi bine. Da. Dar să nu-ți fie frică, să nu crezi că asta e și-ți dai eu în mână, e treaba bărbatului matale. Lasă chiar focul. Moșule, zi, fiule, matale câtă pensie ai? 1.800.000. Dar ai zis că amândoi aveți 1.800.000. Amândoi, Amândoi și pensii. pensii, aveți pensii Aveam amândoi. pensii. Proști moșnești, voi oameni buni. Ne-au făcut. Ce-ai zis? N-a zis nica tanti, ce să zic? Am avut papagea. Stai prost cu auzul. Hai, îmi pui o muzică și dansăm. Nu, mai luăm o leacă interviu și punem muzică. Interviu. Dar și muzică vă place. Nebunia lui Jubier. Nebunia lui Jubiel? Da. Stai să căutăm, punem la montaj asta, merg. Da. Vă place? Dansați aleacă. Hai să dansăm. Da, dansați, cum faceți voi sax. O, tanti, s-a intrat în... Ridic-o leacă fusta ca să dau. Hai păr, mult, nene, nu mai ridica. Hai, uite, da, cât putul meu asta. Gata, noi plecăm acasă. Eu plec acasă. Da. Să trăiești, mamaie, să rămâna. Ce cu mâna? Da, ai Parkinson. Să trăiești, moșule. Fiule. Să mă iei pastile de cele care se face. De Eu îi dau. Ai luat tableta? Da. Tableta. Eu plec, vă lăs singuri. Voi vă apucați. Hai, timp poate mai leacă. Nici n-am plecat, vă saxuiți. Poate. Gata, mă. Ierdic-te, mare, pun. Eu am plecat să rămân. Da, așa, pe o parte. Hai gata, închide, bă, pun. Și moșnești nebun. Nici n-am plecat acasă și... Nici n-am plecat acasă și o și-o apucat de sex, uite, merge treaba la moș.